Liceul Tehnologic Costache Conache Pechea reprezintă familia extinsă a celor care îi pășesc pragul. Odată intrat în tumultul transformărilor, al devenirilor, atmosfera liceului își pune amprenta atât asupra elevilor, cărora le ghidează drumul în formarea competențelor specifice absolventului de ciclu preșcolar, primar, gimnazial, liceal și profesional, cât și asupra cadrelor didactice care îi îndrumă. Acestea, din urmă, au misiunea de a încuraja fiecare elev să descopere la ce este bun, de a crea un mediu optim în care elevii să se dezvolte armonios și să-și manifeste personalitatea, de a crea oportunități astfel încât fiecare să își antreneze resursele intelectuale, creative, morale, profesionale, fizice, estetice. Reușitele absolvenților sunt puncte de reper în promovarea calității actului didactic, validând deopotrivă lucrul în echipă, elev, părinte, profesor, comunitate. Astfel, elevii liceului s-au remarcat la olimpiade și concursuri județene și naționale, obținând premii notabile. Sprijinul și implicarea tuturor a propulsat instituția în topul liceelor tehnologice pe țară, ocupând poziția a 6-a la examenul maturității, bacalaureatul. Cadrele didactice ale liceului, în număr de 74, îndrumă și consiliază fiecare elev din totalul de 1076 în vederea alegerii celui mai potrivit viitor, fiind implicate activ în viața comunității și în problematica socială.